Elena Cucu educă două fete, ambele cu dizabilități, care nu au cunoscut niciodată bucuria de a avea un revelion fericit. Daniela s-a născut cu probleme de sănătate și încă de mică se deplasează cu greu, iar Alexandrina este țintuită la pat de la 4 luni. Deși mama lor încearcă din răsputeri să aducă cât mai multe bucurii în viața fiicelor, unicul venit în familie este pensia de invaliditate a copilelor și ajutorul social în sumă de 1500 de lei. La inițiativa ziarului regional Expresul, în parteneriat cu filiala unghene a Camerei de Comerț și Industrie și Centrul pentru Copii și Tineri Casa pentru Toți, a fost pornită o campanie de colectare de fonduri pentru ajutorarea familiei Cucu, în special pentru o intervenție chirurgicală de care are nevoie Alexandrina. Zeci de ungheneni cu suflet mare, agenți economici, oameni de bună credință, nu au rămas indiferenți și în urma contribuției lor au fost colectați peste 10.000 de lei. Au fost trimise colete și ajutoare financiare de unghenenii din Italia. Mai mult, familia Cucu a primit în dar și o mașină de spălat automată de care avea nevoie. Iar pentru că la Alexandrina și Daniela nu a venit acasă niciodată Moș Crăciun, reporterul Euronova TV a preluat acest rol. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Moș Crăciun! Cu așadar, Moș Crăciun la noi nu a fost niciodată și acum suntem foarte mulțumiți și nici nu știu nici cum să mai exprim de bucurie și vreau ca la acești oameni eu să le mulțumesc și Dumnezeu să le întoarcă înzecit bunătatea care a făcut-o pentru noi, când într-adevăr ne trebuie, avem nevoie pentru operații Alexandrinei, chiar și pentru reparații și pentru multe. Darurile lui Moș Crăciun le-a fost pe plac și fetelor. Drept răsplată pentru aceasta a fost poezia pe care Daniela i-a recitat-o moșului. În ajun de sărbătoare, cea mai scumpă noapte este noaptea Sfântului Ajun, când cu toții, ca în poveste, așteptăm pe Moș Crăciun. Cei care au făcut acest gest astăzi, ei nici nu se închipuie câtă bunătate au făcut, fiindcă noi cei care lucrăm cu astfel de persoane, noi știm ce înseamnă să îngrijești de o persoană cu dizabilități. Au fost alături de noi oameni simpli care au venit la redacție și au oferit cadouri, oameni pe care nici nu-i cunoaștem, care au adus și dulciuri, au adus și bani ne-au lăsat. Și astăzi am adunat și în urma licitației și în tot ceea ce am putut realiza peste 12.000 de lei. În acest an, magia sărbătorilor de iarnă a pășit și pragul casei familiei Cucu din Ungheni. Mama Elena va putea acum să le ofere fiicelor sale o masă de sărbătoare cum se cuvine, iar pentru Alexandrina visul de a se ridica din pat poate deveni real. Eu ce le-am mai dat ca te pot pui haine.